Cătălin Striblea pe drum cu prioritate. Bine ai venit în... în poluarea noastră de 700%. Am văzut că e o zi mai roșie. Eu nu vreau să fiu rău. Eu stau acolo, de unde, știți, începe treaba. Mulți ani de zile de am umblat pe la... soarele răsare. De unde gazul răsare, da. La noi e mai des decât așa în mod obișnuit. Și acum câțiva ani am fost la diverse întâlniri, am fost cu diversi oameni, am cunoscut câteva lucruri și am aflat până când am început să primesc telefoane noaptea, știi? Dar nu m-am obosit de, n-am obosit de vorbit despre subiectul ăsta și am zis că singura șansă ca acest subiect să fie rezolvat în România este să ajungă să miroase pe la Cotroceni sau să miroase în tot orașul, că altă rezolvare nu se va găsi. Și crezi că nu ajunge și prin Cotroceni? Ba da, dar doar asta e singura șansă, scuzați-mă, pentru că am văzut atâția politicieni și atâția administratori fricoși pe subiect. Asta? Bine, azi dimineață mă uit aici, cele mai poluate zone au fost așa, Ferentariul, Pantelimonul, Șoseaua Giurgiului. Acolo au fost, aceasta a fost cea mai mare poluare. Înseamnă de Cotroceni de... nu se spune nimic, dar... Bate până la Cotroceni, acolo, că nu fi cineva să dea aerul așa deoparte. Cu evantaiul. Evantaiul, da, da, da. Domnul când te înconjoară, când te înconjoară. Vedeți diferența de politician? L-aveați pe Berceanu? Alerga ăla, stingea focurile, se ducea peste tot, îi prindea. Acum... asta e diferența între un politician care dă din gură și un administrator care vrea să-și facă treaba și unii care sunt pe funcție. Și exact despre asta vreau să vă vorbesc, despre o minciună grosolană pe care îmi pare rău că a spus-o domnul Rafila și pentru că îi pătează blazonul, adică băi, chiar nu-i nevoie. Să auzim despre ce e vorba. Rațiunea zilei cu Cătălin Striblea la Europa FM. Aseară, ministrul Sănătății, Alexandru Rafila, într-un interviu la Antena 3, a dat un exemplu, încă un exemplu, că aici e o campanie la PSD, care ar arăta că în PNRR, planul acela național de reziliență și reconstrucție și ce-o mai fi el, banii care vin de la Uniunea Europeană, zecile de miliarde, USR ar fi lăsat niște pungulițe de consultanță din care, asta e comunicarea PSD-ului, din care s-ar extrage niște bani de-a lungul timpului de diverse companii. Că de fapt așa e construit, ăsta e mesajul, așa e construit acest PNRR să se îmbogățească unii. Din consultanță. Prin consultanță, ok. Exemplul folosit însă e o problemă cu el, pentru că ministrul Rafila a zis așa, domnule, ia uite, fac ăștia o agenție care este o agenție pentru construcția de spitale. În PNRR sunt alocați niște bani pentru construcția de spitale. Și uite, agenția asta costă 5 milioane de euro, zice domnul ministru, și ia uitați că au prevăzut aici consultanță de 25 de milioane de euro. Și domnul ministru a zis, păi, e posibil ca la 5 milioane să pui consultanță de 25 de milioane? Și povestea era însă așa, sigur că multă lume, cu toții ne-am întrebat și am zis, bă, da, cum o fi posibil? Explicațiile erau acolo, dacă le cauți, au venit și de la USR. Cele 25 de milioane de euro pentru consultanță nu sunt pentru crearea acestei agenții, ci sunt parte din banii pe care agenția îi va rula ca să-și atingă scopul, adică construcția de spitale. Respectiv, și aici, țineți-vă bine, 1,7 miliarde de euro. Deci dacă România reușește să cheltuiască 1,7 miliarde de euro să facă spitale, într-adevăr, niște consultanți care îi ajută pe români în treaba asta vor încasa 25 de milioane de euro. It's a fair deal. Este de la 1,7 miliarde de euro separat 25 de milioane de euro plătiți tot de stimata Uniunea Europeană. Auzi, dar banii ăștia se dau la început sau la final? Că am și o curiozitate pe asta. Parcurs, adică, pe parcurs. Faci spitalul, primești o bucățică. Faci faze. Cum lucrările de construcție au faze, așa se numesc. Nu există riscul să iei banii, ok, aici facem 1000 de spitale și nu facem niciunul. Sau facem aici n-aș stărui că nu sunt atât de priceput să știu că dacă vine unul să ia 25 de milioane de euro de la bun început și pe aia să face construcția. S-au mai întâmplat cu autostrăzile, nu? Am fi grozav de proști dacă ar fi așa, adică, sau grozav de hoți. Acum, nu știu să-ți răspund la chestiunea asta, dar teoretic și logic ar fi să se dea în faze, că așa se fac.
proiect de fesabilitate, proiect, studiu, construcție, luați banii de aici. Au fost și schimburi de replici violente. Cristian Ghinea, care este autorul PNRR, a ieșit cu următorul citat, așa a zis: Rafila, nu fi puturos, pune mâna și fă spitale. Domnul Rafila s-a atacat când a văzut asta, a zis că domnul Ghinea n-are 7 ani de acasă și că buna creștere, așa, dar n-a explicat. N-a explicat fondul problemei, să zic că, domnule, stai că eu am vrut să zic altceva, a greșit, minte, Ghinea, nu. A rămas declarația inițială. A rămas declarația inițială. Dincolo de această neînțelegere, să-i zicem, sau de această minciună, există o campanie constantă a PSD de comunicare pe zona PNRR în care să se spună, domnule, să fură. Să fură sau e pregătit să se fure? Deși PSD e la guvernare. Dacă să fură, să fură de cine aplică. Nu mi este foarte clar scopul. L-am înțeles, declarat că ar vrea să schimbe. E greu de schimbat. Dacă vor să schimbe prin această idee că banul public să fură, s-ar putea să fie o cale. Întrebarea este, e viabil să schimbe acest plan național? Adică modul în care să primesc banii? Până acum n-a rezultat, că și n-au pus nimic altceva în loc. Dar mi-e teamă că sub acest discurs, care ascunde mici minciunele, mici bombițe, mici chestiuni de astea și care se ocupă de politicianism, de fapt se ascunde un tip de incapacitate în a nu încasa și a nu livra de bani ăștia. Mie asta mi-e teamă, pentru că se va spune discursul ăsta la nesfârșit, domnule, nu mai facem, că fură ăștia de la USR, ca și cum USR ar putea să dea consultanță acum la ceva. Așa, și nu mai facem. Mie mi-e teamă că suntem încă în fața unui nou act ratat din partea actualei puteri, a cărei vinovăție va fi, cum să zic, singura, unica și exponențială dacă România nu ia acești bani. Adică domnul Marcel Ciolacu, domnul Câțu și domnul Rafila, că s-a băgat în discuție, că nu l-a întrebat nimeni, așa, domnule, dacă dumneavoastră nu luați banii ăștia, dumneavoastră sunteți responsabili în fața opiniei publice. Că dumneavoastră aveți tot ce vă trebuie în mână. Adică puterea, nu există nimeni altcineva. Poate să facă, putea să facă Ghinea mama furturilor. Dați-l pe Ghinea la DNA să-l aresteze și faceți-mă spitalele alea. Cătălin Striblea, mulțumim! Europa FM, pe aceeași frecvență cu tine.